Așa. Dar eu o să ții tu pe micuță, iar Denisei o să-i oferim acest minunat aranjament. Yay! Ia uite ce surpriză am eu pentru tine! Uite pe Mini! Ia! Și să știi că eu nu vin doar cu atâta. Florăria noastră vine cu întregi surprize și emoții frumoase. Iar astăzi ziua este dedicată atât pentru tine, cât și pentru micuța voastră, dar o să mă iau de un sărbătorit, pe domnul Mihai, Marian. Domnul Marian, veniți dumneavoastră? Ah, da? Bine, bine. Atunci o să mergem noi după ce îi spune mesajul. Astăzi este o zi deosebită pentru familia noastră. O sărbătorim pe micuța noastră, Briana, care împlinește un an și ne umple viețile cu bucurii și cu iubire. Îți mulțumesc, soția mea, Denisa, pentru că mi-ai dăruit cel mai frumos dar și pentru că ești alături de noi în fiecare clipă. Te iubim mult, mami! Și acum, pentru că mai avem un aniversar, să știți că aici acest cadou este pentru dumneavoastră. Eu îi voi da soției. Vă mă ajutați? Da. Mulțumim. Și tot astăzi îl sărbătorim pe tata. Îți urez din inimă la mulți ani. Hai aici, lângă el. Să ai sănătate, putere și liniște sufletească. Te iubim și ne bucurăm că te avem aproape de noi. Iar cred că următoarele cuvinte vor fi dedicate pentru toți cei care astăzi sunt aici, din suflet de la tine, pentru invitații tăi, nu? Astăzi inimile noastre bat la un loc pentru familie, pentru dragoste și pentru toate clipele minunate ce vor urma. Cu drag, al vostru Lucian. El a fost astăzi ce și-a vrut să vă surprindă, să vă fac aceste minunate surprize și daruri. Micuța voastră se bucură. Să fiți sănătoși, să aveți parte în continuare de această familie minunată, să vă bucurați. Vor exista multe momente fericite, mai grele, mai puțin grele, dar important este să vă prindă tot timpul împreună, sănătoși, alături și fericiți. Mă bucur că v-am văzut, să aveți petrecere minunată în continuare și o zi frumoasă alături de toți cei dragi. Îți voi mâna ție această felicitare, iar tatălui dumneavoastră îi dorim doar sănătate multă, putere și felicitări că a reușit în ziua de astăzi să fie alături de micuța la sărbători. O zi minunată tuturor!